Salutare, salutare, am părăsit băile Herculane. Suntem în Interregio 348. Vom face astăzi o călătorie între băile Herculane și drobeta Turnul Severin. Trenul la plecarea din Băile Herculane are o jumătate de oră întârziere, să vedem până la destinația noastră Drobeta cât întârziere acumulăm. Iată și interiorul trenului. După cum se vede, este o restricție de viteză. Se circulă cu aproximativ 40 de km pe oră. Distanța dintre cele două localități este de aproximativ 45 de km. Iar datorită restricției de viteză, timpul de călătorie este cam 1 oră și 15 minute. Drumul aici a depășit gara Topleț. Băile Herculane este o stațiune balneoclimaterică situată în județul Calea Severin, cu populație de 5.000 de locuitori. Așa de tare mergem, ca ne întrec până și mașinile după șosea. Aici plecam din Orșova. Trenul la fel de aglomerat. Orșova este o localitate în județul Mehedinți cu 11.000 de locuitori. Este în zona de vărsare a râului Cerna, în Dunăre. Tunel. Dunărea. În apropiere este și șoseaua, dar noi avem și o restricție de 10 km pe oră.
Ciorova. Este o localitate lângă Drobeta Turnu Severin. Iată că avem și ceva viteză după 3 tube de melc. Ne apropiem de sfârșitul călătoriei noastre. Dacă v-a plăcut videoclipul, vă aștept și la alte videoclipuri. Aștept de asemenea și sugestii de alte călătorii. Iată și gara de Drobeta Turnu Severin. Până la următorul videoclip, vă spun la revedere!